Bine v-am regăsit, dragi prieteni ai folclorului românesc de rit nou. După recitalul gastronomic de data trecută, propun să ne dregem firesc cu o vadră de țuică. Începem cu acești doi tineri care, din cauza că sunt afon la proțap, au fost repartizați la cazanul de țuică. Se pare că oamenii au uitat cum arată cazanul. Și atunci eu mă gândesc că acest videoclip, această melodie cu totul, nu face altceva decât să ne readucă în atenție tradițiile, priceperile, meșteșugul românului. Să știți că mulți au mai scos, a scos și palerul cu să bem vinul cu borcanul, și foarte bună. Până una alta, zic să revenim la doamna Bianca Sârb, care se definea într-un alt șlagăr local astfel: nu mi-s bănățeană, numai pe jumate, dar jumatea aia alaltă tot la banat trage. Ei bine, despre Bianca Sârb înclin să cred că are o familie bănățeană din ce în ce mai fericită. Socrul meu are cazan, fierbe prune an ce an, focul i-a prins mai de o lună, face numai țuică bună. Dacă focul arde de o lună, cum zice acolo, și face numai țuică bună, e șocant cât de treaz este socru. Șocant, dar explicabil, dacă ni-l imaginăm pe socru trăgând niște pudră de țuică pe nas, ca să se mențină fresh. Un lucru e cert, dacă nu ai pe CV un cântec despre cazan, ar fi bine să verși repejor unul. Nu am, dar cântecul lui Petrică Mățu Stoian, să știți de la mine că e nelipsit, trebuie să-l cânti la orice petrecere, pentru că lumea... Cazanul lui Petrică. Nea Petrică, ridică-te și dă mâna aici cu mine, tizule. Primul care a ieșit cu cănița lui Moșu, cu cazanul, cu țuică, a fost Petrică Mățu Stoian. Cazane, prune, cănuțe și tot ce ține de câte cu bahic. A avut așa mare succes? Foarte mare. Călcând destul de rectiliniu pe urmele înaintașilor, Bianca Sârb pare exact genul acela de interpretă capabilă să toarne la o adică și o doină hibernală despre cum se fierbe țuica, cu oala în speță. Ca să nu mai vorbim că toți sunt extrem de iubitori de folclor, până și cei mici care beau în prim plan, așezați pe o laviță frumos, patru copilași. Fix socru are un mega tricou cu inscripționare argintie și o șapcă albă și frumoasă. Dar ia-ți nepoții lui, ăla care stă să facă. Păi eu cred că de fapt asta vrea să ne spună. Cum el, socru, și-a dat seama că a luat-o pe cale greșită, s-a urbanizat întru totul, așa că i-a luat pe aia mici de mici, i-a îmbrăcat frumos și i-a pus să bea țuică.